Hai. Împinge. Așa, părinte, vino ca că știi despre ce e vorba. Să românile. Stați așa, copii, veniți încoa. Vai de capul meu. Tata unde e? Unde e? E la șantier? Nu e la șantier, s-a dus și așa pe. Doamne, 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 Doamne. Și copiii nu s-au îmbolnăvit? Nu au nimic? Ferească Dumnezeu. Intrați, intrați. Mă, copii. Mamă, vino încoa. Uite, asta e pentru tine și pentru soțul. Da? Vedeți că e foarte grea. Și haideți fiecare, dați-le la copii. Dați-le la toată lumea la copii. Ia, haide. Ia, vă puci. Doamne Dumnezeule, Doamne Dumnezeule. Doamne Dumnezeule. Doamne Dumnezeule, n-aveți voi, mă, nevoie de dulciuri. Aoleu. Ia păpușa mea. Ca-ți faci guriță, rău. Doamne, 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 Doamne. Domnul viceprimar, deci, având în vedere că aveți insubordinea Direcției de Asistență Socială, începând de astăzi, începeți demararea anchetelor sociale. Văd că de 2 ani această direcție a dormit, având în evidență și n-a mai trecut de 2 ani pe aici și asta vom vorbi separat la primărie ce s-a întâmplat și doresc un raport în acest lucru, de ce de peste 2 ani nu s-a mai verificat această familie, știind situația ei. 2. Domnul constructor, când începem efectiv aici? 3 ianuarie. 3 ianuarie. Nu zic 3, 4 ianuarie. Domnule viceprimar, pe 4 ianuarie, estimați 2 săptămâni? 14 zile. Nu zic 14, zic 20 de zile, ca să fim în regulă. Pe 20 de zile, mama, tatăl care, unde este? S-a dus și așa locul că îl mută pe la șantier. Muncește pentru copii. Cei 2 părinți cu cei 7 copii, cazare, vă asigurați de cazarea pe durata când constructorul începe casa timp de, el spune 14 zile, noi am zis 20 de zile ca să fie totul. De 20 de zile, întreaga familie este luată în asistența dumneavoastră, Direcția de Asistență Socială. Părinte, constructorul, cum dumneavoastră v-ați, cu Dan Negru, care e un sufletist, dumneavoastră mi-a spus, da. afară, eu n-am știut de Dan Negru, mi-este și prieten. S-a strâns un fond. Fondul ăla, după ce este gata casa, să vedem de ce au nevoie. De o centrală termică, de, eu știu, o mașină de spălat. Clar? Lasă, mamă, că nu mai am văzut eu ce mașină ai. Eu vă mulțumesc că mi-ați adus în vizor acest caz social de... Iată că nici n-am cuvinte și mi-e rușine că sunt astăzi primar al sectorului 5 și eu n-am știut, dar este o altă socoteală și vom vorbi în cadrul primăriei prin Direcția de Asistență Socială. Revin la ce este normal. Constructorul, o să văd dacă și vrea să aleagă numele, vom vorbi, dar momentan el este aici prezent. Va fi o donație, nu se face cu bani publici, va construi. E un mega constructor, nu este un mare concern, care va face acoperișul, va face zidirea lipsă și începem să vrem să vă predăm la cheie pe 20. Nu au dat drumul la echipe acasă, că începeam de mâine la ce am văzut eu astăzi. Nu-mi imaginam că așa ceva poate să existe. Și la mine în sector. Dar mulțumesc părintelui, mulțumesc lui Dan Negru care a sesizat pe părinte și iată reacția în lanț. Dacă vrem să facem bine, îl facem acum când putem. Constructorul și îi mulțumesc domnului, da? Îți mulțumesc pentru că de implicare și vezi acum cu ochii tăi, nici eu spuneam ceva ce n-am văzut. Nici eu nu mi-am putut imagina. În primul rând,
ne uităm cu toții la acești copii. Da? Și eu am și copii și nepoți. Și tu și cred că toată lumea. Este inadmisibil. Și dacă nu ne unim să ne putem face ceva, nu fac demagogie. N-am nevoie de niciun fel de reclamă. Repet, aici va fi, mamă, n-ai nicio problemă. Contul care părintele și cu Dan vom stabili ce luăm la sfârșit, da? Noi îți predăm totul la cheie, nu-ți mai plouă nimic, totul igienizat, o să ai nevoie. Luăm pătuțuri, luăm ce au nevoie copiii ăștia, da? Deci noi în 2 săptămâni ne mișcăm cu viteza luminii. Venim să-ți facem Crăciunul, o fi părinți vechi, când e Crăciunul părinți vechi. Sau urmează. Nu mai contează păcerind, important e că vom sărbători adevăratul Crăciun și intrarea într-un an și sper că la anul, nu că sper, cu siguranță veți intra la anul într-un an bun. Gata cu vorbăria, deci încă o dată am stabilit. Constructorul este aici, va veni ori astăzi, ori mâine să-și facă măsurători, să vadă cu echipa de specialiști. Pe 3-4 ianuarie vine la muncă, pe 14 sunt înapoi prezent. 2. Asistenta socială copiii, iar de pe 4 până pe 20, în funcție de constructor, această familie este în îngrijirea noastră. Acum de sărbători, dacă vreți și nu vreți să locuiți aici, la fel, mâine găsim o soluție, inclusiv cu cazarea la hotel. Îmi asum acest lucru. Să plătim cazarea din fondul de rezervă. Dacă nu găsim și nu aveți în centre astăzi disponibil pentru toată lumea. Și chiar vă rog să căutați, că nu pot permite să intre într-un an în condiții. Stabiliți cu mama, cu tata ce aveți de făcut. Dar cu siguranță de pe 4 vă mutați de aici. Timp de 2 săptămâni și veniți înapoi. Da? Mulțumesc încă o dată, părinte, să vă dea Dumnezeu sănătate și binecuvântare la toată lumea. Copii, dragă, plec, e aerul, nu știu cum puteți, ia uitați-vă. Da. Mie este rușine, plec mai repede și... În ce clasă ești, tată, tu? Ăla mare. Da. A 8-a, la... El e al doilea, domnul primar. Al cui e? E al doilea. Cine e cel mai mare? Tati, tu în ce clasă ești? A 7-a, bravo. Cel mai mic cât are? Aproape 2 ani facem în ianuarie acum. Să vă trăiască, mamă. Vă trăiască, că vă țineți copiii cu toate sacrificiile. Și tata unde-i? Pe șantier, nu? Ok. De astăzi, cât sunt eu primar, și asistența socială și oameni de bine care o să vadă și vă spun să faceți și un comunicat, o mediatizare, să deschidem și noi pe lângă sau ne cuplăm la contul de solidaritate pentru a face o bucurie acestei familii. Luați detaliile de la domnul, de la părinte și nu îl facem noi, noi vom face casa prin contribuția de bine a unor constructori care își dau mâna să facă așa ceva. Doamne ferește. Dar eu vreau să vă spun, am primit și aprobarea, părinte, ca să știți, să faceți și public. Eu n-am și faceți, n-aveam cum să apelez. Societatea care se va ocupa de toată această căsuță se numește Concelex. Este societatea care în sectorul 5 a câștigat licitația și a reușit să facă 20 de blocuri în câte luni? 4 luni. 20 de blocuri în 4 luni. Deci o societate mega serioasă și n-am avut la cine să apelez decât să-i rog, văzând capacitatea lor și forța de muncă, să vin să vadă dacă poate să ajute. Și acum mi-a dat verde că pot să și folosesc Concelex. Să-i puneți la acatiste, să-i puneți pe patroni, pe toată lumea, să-i puneți la acatiste și vă le mulțumesc încă o dată din suflet. Mamă, cu siguranță ne vedem. Vreau să fiu informat la zi despre situația. Domnul Hran te ocup personal cu city managerul despre situația și viceprimar de situație. Ei hotărăsc dacă unde să facă trecerea 9 ani, dar cu siguranță, începând de mâine, avem asistență socială ca la carte și n-am să uit să-mi dați de ce n-am avut în cei 2 ani de zile. Și de pe 4, mutat, găsiți soluțiile și supune spre aprobare. O zi bună vă doresc, mamă, să vă dea Dumnezeu sănătate și scuzați-mă că
dar e mai bine mai târziu decât niciodată. Îmi cer scuze și mi-e rușine că sunt primar. Mi-e rușine că sunt primar și eu n-am știut de cazul ăsta. Dar rest, cine nu m-a informat va avea, mai ales că a fost și o pauză de 2 ani de zile. Încă o dată îmi cer scuze și vă promit că eu, Cristian Popescu, că vă voi rezolva problema. Deva s-a rezolvat. Banii strânși de părinte și de Dan Negru se vor alătura și campaniei noastre să unim pentru a utila și a face, dar toată casa, toată construcția, de la acoperiș până la izolație și absolut tot, se va ocupa acest constructor care a venit în întâmpinarea după ce i-am prezentat materialul. Am venit să vedem personal, nu credeam că pot să văd așa ceva. E vorba de sănătatea copiilor și fiecare să se uite în ochii lui, să se uite că se întoarce acasă și cum trăiesc copiii lui și cum trăiți dumneavoastră.